faimoșii pierd un membru din echipă duminică seara. Ștefan Ciuculescu este eliminat de la Survivor România. Faimoșii rămân în trei concurenți după Consiliul de Eliminare de duminică, 20 iunie. Elena Marin și Ștefan Ciuculescu de la Faimoși, dar și Albert Oprea și Maria Chițu au fost în cursa pentru votul publicului. Fostul fotbalist de la Rapid a primit cele mai puține voturi și părăsește competiția Survivor. Deși a fost favoritul publicului la un moment dat, Ștefan Ciuculescu nu a avut nicio șansă în fața Elenei Marin și a Mariei Chițu și Albert Oprea de la Războinici. Fostul fotbalist părăsește competiția duminică seara și spune că regretă faptul că nu a ajuns mai departe în concursul din Dominicană. Concurentul are o schimbare de atitudine surprinzătoare față de Elena Marin, căreia îi spune să se întoarcă acasă cu trofeul Survivor România. Așa cum am spus în urma voturilor, mă așteptam. Îmi pare rău că părăsesc competiția acum că se apropie de final, dar toți avem o ață pe care trebuie să mergem, iar ața mea la Survivor s-a terminat aici, în această seară. Sincer vă spun că nu-mi pare rău că am intrat în această competiție, că am fost așa cum am fost cu bune și cu rele. Mă bucur că am avut ocazia să cunosc aceste 7 persoane, cu care chiar dacă am avut conflicte. Este o vorbă, ce se întâmplă în Las Vegas, rămâne în Las Vegas, iar pentru mine tot ce s-a întâmplat la Survivor, rămâne la Survivor. Toți cei 7 vor rămâne în continuare prieteni. Nu pot decât să fiu mândru că am făcut parte din cei 8. Este o onoare pentru că am luptat în Dominicană, mă bucur că am avut ocazia să fiu comentat de dumneavoastră. Le doresc celor 7 baftă și sunt bucuros că am avut ocazia să dorm cu voi în baracă și că am împărțit același camp. Elenuș, ce îmi doresc de la tine e să te văd în finală și mai lasă gloanțele să treacă pe lângă tine. Nu te mai înfige în ele, a spus Ștefan Ciuculescu înainte să și i-a rămas bun de la colegii săi,